care e faza? Trebuiască tu să te bagi. Ia uite la noi. Nu pune pe uite. Ia-mi tot tine. Băgat, nu ți-ai luat un BMW. Poți să-l lași, unde e? Ăla. Care? Ăla lasă. Ăla. Da, da. Asta nu se poate aici. Dai, bă, cu flexul, bă, flasheul acolo și gata, mă. Dai, mă, sus cu flexul și gata, mă. O să... Acum, auzi, poți să o ridici de la tine, că uite, lovește maneta asta de la tine, de la comandă, de la nu știu ce, aha. Aici. Aici. Ăla-i, mă. Acum scoate. Auzi, ăsta, Sorinelu, dacă te răzgândești în batul tău, nu mai